de cât timp v-ați stabilit la Paris? Sunt acum 17 ani de când m-am stabilit la Paris, deci de 1987. Deci atât că jumătate din viața mea activă, matură, de om matur s-a petrecut la Paris și jumătate a fost în România. În 87, deci am plecat într-un moment dificil, într-un moment când nu se vedea nimic la orizont în România, când, după părerea mea, nici perestroica, nici glasnostul nu își făceau resimțite în România prezența. Sigur că 90 a fost marea bucurie pentru toată lumea, să vedem că oamenii pot circula din nou. Eu însă, prin forța împrejurilor și datorită șansei, am rămas în continuare să lucrez aici, pentru că am început o muncă de ziarist și o muncă de scriitor care era foarte importantă pentru mine, pe limba și în limba franceză. Când și cum ați devenit un scriitor de succes, un dramaturg de succes? Piesele dumneavoastră se joacă peste tot în lumea astăzi. Lucru curios, deja în România piesele mele erau foarte apreciate în mediul literar și teatral, pentru că eu scrisesem deja mult în România. Sigur, am fost cunoscut ca poet, am publicat poezie, dar în paralel scriam teatru, citeam teatru la Cenacul de Luni și fotocopiam piesele care circulau în mediul teatral. Chiar la ora aceea au fost regizori precum Nicolae Scarlat, știu eu, Ion Caramitru și alții care au vrut să monteze piesele. Ei bine, nu s-a putut în România. Imediat ce am ieșit în Franța, am început să-mi traduc piesele scrise în România, în limba franceză. Și după aceea, încetul cu încetul, după multă muncă totuși, piesele mele au început să circule, au început să fie publicate și limba franceză m-a ajutat apoi enorm, enorm, enorm să-mi pun piesele în circulație. Dacă fac acum un bilanț, îmi dau seama că am piese traduse în 25 de limbi, poate, din franceză, inclusiv în limbi din țările vecine cu România, de pildă am piese traduse în bulgară din limba franceză sau în limba ucraineană din limba franceză. Am piese care au fost traduse în limbi destul de exotice, destul de îndepărtate, ca zic așa, de noi, știu eu, de România, de Franța, știu, în limba turcă, în limba persană, de pildă, în islandeză, în letonă, în japoneză. Deci limba franceză m-a ajutat enorm. Prospețimea emoțională și neașteptatele enunțuri poetice din titlurile și din piesele lui Matei Vișniec își păstrează savoarea în ambele versiuni ale scrierilor acestui autor bicultural, pentru că traducătorul nu mai este, în cazul de față, un trădător al textului, ci însuși creatorul său. Această acumulare sau pendulare între două identități lingvistice și culturale este văzută de Vișniec ca un spectacol. Dar spectacolul scrierii, al retroversiunii, al rescrierii și al dublei raportări devine și miracol pentru Matei Vișniec, pentru că scrisul, ca și creația, este o minune. Care ar fi cele mai bune montări, cele mai bune viziuni regizorale ale pieselor dumneavoastră în lume? Ei, am avut spectacole foarte importante. Am avut spectacole importante în România, am avut spectacole importante în străinătate. De pildă, am avut un foarte bun spectacol la Paris cu Angajare de clown, această piesă cu trei clown care își caută de lucru, în care am avut ca actori mari vedete ale teatrului francez, de pildă Jean-Claude Drouot. Acest om, devenit între timp actor la Comedia franceză, urma să joace în piesa mea. A fost o întâlnire foarte frumoasă și spectacolul a fost un spectacol remarcabil, în care efectiv actorii și regizorul au respectat textul meu până la punct, până la virgulă, până la nuanță. Am avut alte spectacole importante, de pildă spectacolul făcut de Florin Fătulescu la Hollywood acum 4 ani în California cu piesa mea Istoria comunismului povestită pentru bolnavi mental, a fost o splendoare, tot așa respectând tot textul și în același timp făcând creație cu actori americani, în jur de 14 a avut pe platou, un mare spectacol. Dintre spectacole pe care le-am văzut în România, multe sunt care mi-au mers la suflet. Aș cita doar unul, Teatrul Descompus sau Omul Ade de Gunoi, montat de Cătălina Buzăianu, acum vreo 10 ani de altfel, în care am avut actori extraordinari, Maia Morgenstern, Horatiu Mălăiele, Mircea Diaconu, Mircea Rusu. Un spectacol absolut remarcabil, care a rămas pentru mine un reper.